viața tuturor, bine v-am găsit la un episod din update-ul din Brawl Stars, când o să vină beta testul. Dar până vine, ce să facem? Să pun stop? E numai ora 9:44. Ce să fac? Nu știu ce să fac. Transmit. Aici dacă sunt de zero prieteni. Ha, mama. City, where's some black? Something with this Haide, încă mai trebuie încă o lecunță. Nu știu ce e. O să pun pauză și o să revin când vine ăsta, update-ul. Update-ul. Uitați acolo minutele. Așteptăm până vine.
Sunt surprins de update-ul ăsta pe cuvânt. Dar nu o să am search. Dacă vrei să ai numele la acolo, trebuie să ai Battle Pass-ul și numele așa curcubeu. Asta. A fost foarte lung. Aici chipsuri în Germania. Să nu credeți că sunt în carantină. Astăzi când cine vine la ziua lui Sorana, adică lui verișoară mea, o știți, care era din partea a doua și partea a treia. Cine vrea să vină, nu cine știe, la un restaurant lângă ceva restaurant cum mergi spre Petreleni. E acolo un restaurant. Trebuie să mergi. O să pun un emoticon cum trebuie să mergi. Și trebuie să mergi cumva și... Nu, cine vrea? La ora 2. Că eu ieri am fost plecat și astăzi... Ieri am venit acasă. Că unchiul meu era bolnav. Și toate cele. Mă duc până la baie și nu o să pun stop. Revin. Deci când a venit, deja 10 minute și 10 seconds. Am laptopul lângă el, frate, și nu mai asta. Eu n-am vrut să știți pe el. Mi-aș făcea condusor și jopii. Nu o să reușesc să fac până Gale.
Cred că trebuie să mergem în stânga, trebuie să mergi. Sau mergi pe la acolo, pe lângă cimitir, mergi încolo și după asta mergi în dreapta și acolo mergi și unde vezi multe mașini, acolo își ține ziua. Mai ales Irina la ora 2 să fii la ziua lui Sorana, numai dacă vrea maică ta. Foarte mult a durat până să vin, că a durat un minut. Și acum imediat se vine sau revin la un minut, bine? Revin. Dar am uitat ceva. Ăsta e codul, dacă vreți. Eu vin și am în cod. Ce gata! Dacă nu mai văd, gata. E bine. Sunt offline. The King Vlad. Da, pui și ceva, da. Te simți mai bine acum? Zi. Spune-mi tot. Spune-te, te simți mai bine acum? Tu ai venit. Ma 5, știi, eu nu o să mă uit și nu o să mă uit aici și o să aștept și nu știu cum să pune așa repede, să pune așa repede. Uite, căutați și puneți așa repede dacă vă plictisiți să vă uitați la număr. Eu vreau să ajung la Tier 60, dar nu am jucat așa mult Brawl Stars. Nu am început să vedem. Am până la 30 și atunci. De fel. Bă, da, bă, cuvântul meu, dar cât? Dumnezeu! Iară bagă vecinul la sfârșitul la mare. Da? Una muzică de Kitty. Asta e partea 5 sau
Poate că nu. Deci, știu, am făcut de 14 minute și tot aveam... Deci, știi, eu tot am una pe tableta mea. În 2 minute, când trece un minut, tot să dați like. Da, like. Nu altceva. Ați auzit? Like, dar nu știu altceva. Like direct. Nu știu să fac live, dar oricum nu o să fie nu știu cum să mă bag pe un live și să spun că dar vine imediat. Deci trec secundele astea și update-ul. Când vine o să fie mă duc să-i spun la fratele că imediat vine update-ul. Bă, nu te crezi, 10 minute! Nu, îmi vine update-ul să-mi pun astea. Dacă durează și 1 minut, dacă durează și 0 minute, du-te mă încolo. Durează și 1 minut, nu te crezi, fratele meu. Bă, și 0 minute, du-te mă încolo. Dar măcar în sfârșit 0 minute și vine minutele și nu o să mă uit. Sau o să număr. Douăzeci și nouă, 28, 27, 26, 25, 23, 22, 21. O, vine, bă, vine. E, apare Surge. Hai să mergem la Gale, adică. Să vedem că imediat apare Surge. Vine, mă! S-a schimbat Battle Pass-ul. S-a schimbat Battle Pass-ul! Bă, s-a schimbat Battle Pass-ul. Nu mai avem voie. Ia, sunt de la început. LOL, gata, update-ul! Yeah, boy! A venit Sarge. Nimica. A venit Sarge. Nu te cred. A venit Sarge. Uite-l pe Sarge, mă. Și-am mai până la tier 70. Am pe Mr. P și solo, atâta. Și 40 să duce ăsta, ce? Ce-am? Deci acum, yeah, voi. Veni Battle Pass-ul, Battle Pass. Hai să ne jucăm cu Surge. O veni Surge, dar încă nu au venit skin-urile. Băga numai un skin pe care... Dar veni măcar Surge. Nu te cred.
Ei! Sărgi! A, nu pot să umblu aproape. Nu-i problem. Am putem băga emoticonii cu sargi. Acum am o idee. Bam! Mi-are și... Nu știu ce mi-are, dar nu o să mai mă joc Brelpis. Dude. Foarte fain. Vine Sergi. Bun. Cam atât a fost cu acest videoclip. Sper că v-a plăcut. Dacă nu v-a plăcut, vă badă, nu vă bigheți. Adică nu vă dezabonați. Vreau, nu vă dezabonați. Nu vreau să se laude Sorana cu cei 10 abonați, că dacă vă dezabonați, vă omor. Adică nu. Bun, cam acesta a fost videoclipul. Sper că v-a plăcut. Dați subscribe și like și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa! Bye!